Unde mergi vara? La mare. Cu ce? Ford Kuga. Și iată de ce! Pentru că doar acum prețul este 19.880 de euro. Ford Kuga Titanium, 182 cai putere, cutii automate în 8 trepte și tracțiune pe față, faruri LED, cu fază lungă, scurtă, automat, ecran multimedia de 13 inch, camera spate, climatizare în 2 zone și 4 moduri de condus, volan multifuncțional îmbrăcat în piele, banchete din spate, glisantă și un portbagaj spațios, garanție 5 ani sau 150.000 de kilometri. Și da, prețul e 19.880 euro.